ați venit, doamnelor și domnilor. Eu sunt cu Tesi în brațe, pentru că tocmai ce voia să plece și până la urmă ne-am decis că vom face videoul ăsta împreună. Nu? Gata, fi liberă, zboară, puiule. Gata, a zburat. Cred că ați văzut săptămâna trecută că am lansat o campanie și anume O Lume Fără Frică, unde împreună cu cei de la Salvați Copiii vrem să construim o lume diferită. Una în care să nu ne fie teamă să vorbim despre părțile astea mai nasoale ale internetului. Iar în clipul ăla când v-am arătat despre ce e vorba pe site și așa mai departe, știți că undeva aici era figurina asta cu mine care e super cool, adică vedeți diferențele? Eu nu. Iar acum am primit un colet și este de la Salvați Copiii și l-am aici. Sunt tare curios să văd ce e în el. Am o vagă impresie ce ar putea să fie în el. Ce ar fi super cool să fie, dar nu știu ce să zic acum. Va trebui să vedem pe pielea noastră. Let's see, baby. Vreau cumva să vă arăt, dar nu știu dacă pică ce e în ea. Am primit pungi. Nu știu ce e aici. Oh! Vreau să mă uit așa prin cameră, să vedeți voi primi. Oh my god! L-am prins cu spatele! Sunt eu? Întoarce-te pe dos, întoarce-te pe dos! What? Ce cute e! Alpaca Legionul, daragiul dumneavoastră preferat de la Salvați Copiii. Și Marcel! E Marcel! E Marcel, băieții mei, au pus tot ce trebuia pe el. Și în cutie mai avem și biletul ăsta, sau ce poză e asta. A, nu, chiar e un bilet. O Lume Fără Frică, proiect de rulă de Salvați Copiii și ei suntem aici cu Deliric, Mimi, Alina, eu și Irina. Iar pe partea asta avem un mesaj. Bună, Alex, mulțumim că ai ales să te alături campaniei O Lume Fără Frică, derulată de Salvați Copiii. Suntem abia la început, dar povestea ta deja inspiră și alte povești și dă curaj copiilor să vorbească despre situațiile dificile pe care le întâmpină pe internet. Ceea ce e super mișto, mulțumesc foarte mult tuturor care ați intrat. Mi se pare super mișto că ați intrat și chiar ați interacționat cu site-ul și cu încurajările. Ceea ce ne-am dorit a fost ca figurina ce te reprezintă pe tine să fie un simbol pentru toți cei care trec prin cyberbullying. Un gând bun lăsat în dreptul ei pe www.farafrica.ro înseamnă o șansă ca cineva care trece prin asta să știe că nu este singur. Nu știu de ce când citesc asta și am chestia asta în mână, mă simt că am primit un premiu Nobel pentru pace sau ceva. Ești ceva gen și nominalizatul pentru... Totodată, oricine va lăsa o încurajare va intra automat în tragere la sorți pentru a câștiga singura figurină Alpaca Legion din colecția limitată Neînfricații. Cool, nu? E la giveaway, adică. Împreună creștem o lume fără frică. Cu drag, echipa Salvați Copiii. Ce nice! Ce drăguț! Deci ăsta micu-i dat la giveaway! O să pleci în lume! Totuși, de menționat, după cum observați, că el este o variantă mea așa mai tristă, mai gânditoare un pic. Și mai mic ca vârstă, ăsta și eu la... nu știu, în clasa 8-a, cam așa. Se întâmplă să nu fim veseli întotdeauna, adică cel puțin pe atunci. Dar se poate și cu un zâmbet pe față, din când în când. Nu-i așa, domnule micul daragiu? Voiam să vă mai spun... O, mă, gând, pot să-l pun aici? Stai. Vedeți? Voiam să vă mai povestesc un pic despre campania asta. Și anume, atunci când alegi să te expui pe internet, fie că ești vlogger, fie că ești cântăreț, fie că ești o simplă persoană care are un cont de Facebook, vor fi, întotdeauna, trebuie să fie acolo, niște oameni care își vor da cu părerea despre ce spui, ce postezi, ce poze ai acolo, întotdeauna. Și șansele sunt ca oamenii ăia care își dau cu părerea să te facă pe tine să te simți nașpa. Așa că îmi doresc cumva ca micul daragiu, figurina asta, să reprezinte, să vă reprezinte pe toți cei care primiți hate, de oriunde ar fi el, fie că sunteți pe Facebook, fie că sunteți pe Insta, fie că sunteți, faceți videouri, fie că orice ați face voi online când primiți un hate, imaginați-vă că piticul ăsta a primit nici el atât hate la vremea aia, încât eu cred că vă poate ajuta. Cum vă poate ajuta? Fiți atenți, intrați pe farafrica.ro, unde o să găsiți figurina și sub ea puteți să scrieți încurajări pentru cei care au primit la rândul lor hate online, astfel încât ei să nu se simte singuri. Pentru că acum știu amândoi, atunci când te simți nașpa, cel mai bun lucru care ți se poate întâmpla e să vină cineva și să spună: bă, și eu mă simt la fel, sau bă, am pățit și eu asta și acum ai seara cum am trecut peste, sau să-ți dea
un vibe pozitiv. Și când am dat eu pe site, am văzut că piticul ăsta a primit sute de comentarii, vorbe bune de la voi și sper ca numărul de vorbe bune să crească în continuare, adică lucrurile nu se opresc aici. Adică haideți să vă citesc măcar câteva dintre ele. De la George, zâmbește și treci mai departe. De la Andreea, nu trebuie să asculti de hater. Tot de la Andreea, nu trebuie să-ți asculti haterii pentru că indiferența doare mult mai tare și e adevărat. Antonio, în școala mea din Râmnicu Vâlcea sunt mereu bagiocorit din cauza greutății. Toată lumea e diferită, nu trebuie să-i ascultăm pe cei care ne bagiocoresc. Din Vâlcea, de la mine de acasă și de la Darius, e cel mai tare YouTuber și continuă cu YouTube-ul. Mulțumesc, Darius. Plus, fiecare persoană care a lăsat o încurajare pe site intră automat în tragerea la Source pentru a-l câștiga pe micul dragiu care face parte din colecția neînfricații. Sper ca mesajul meu să ajungă la cât mai mulți dintre voi, mai ales când sunteți nesiguri pe voi. Orice s-ar întâmpla nasol pe net, oricând, la orice oră, puteți apela la prietenii de la Control Ajutor. Așa că fă și tu parte din gașca fără frică și spune-ne prin ce treci. Eu am fost Daragiu, dumneavoastră preferat, și v-am pupat din dublă ipostază.